Acum vreau să-mi redau sentimentele în cuvinte și vreau ca piesa asta să-ți aducă aminte că dragostea noastră mereu va fi frumoasă. Doar tu aduci speranță în inima mea. În viață fără tine ar fi moartă dragostea. Mereu ai încercat ca să nu mă superi, dar atunci eu nu suport când te văd mereu că suferi. Îți place să te alint cu vorbe duioase și îți place să te încânt cu fapte frumoase. Ai vrut această piesă pentru tine aparte. Uite că am făcut-o din dragoste departe. La noi în iubire distanța nu contează, distanța între inimi și dorul de o viață. Cu stilou în mână și cu gândul la tine, eu îți scriu un vers că totul va fi bine, că totul o să fie așa cum ți-am promis. Și fac orice ca să te aduc în vis. Ochișorii cei mari și buzele senzuale, doar o clipă de-i privesc și ajung până la soare. Cu dragoste îți scriu un vers pe o albă foaie. Când vorbesc cu tine, inima mi se înmoaie. Chiar dacă câteodată noi ne mai sfădim, dar nu-i nimic iubito, e important că ne iubim. Cu vorbe frumoase, care mai de care. Și crede-mă iubito, iubirea mea nu moare. Pentru mine este începutul unui vis. Când mi-e dor de tine, versuri mă apuc de scris. Promit ca să te fac, ca să fii fericită, mereu ca să zâmbești și să te simți iubită. E un vis frumos, dar e adevărat, să mă trezesc dimineața cu tine în pat. Să-mi spui că mă iubești cu priviri frumoase și știu că îți dorești ca să mă ai aproape. Încerc ca să te fac cea mai fericită și atunci când te sărut să te facă nebunită. Prin verse îți descriu un procent din tot ce simt, ca să spun că te iubesc, nu mi-ar ajunge timp. Când ne iubim, răsare soarele, iar când ne certăm îmi pierd sentimentele. Îmi pierd și dorința, iar de a mai trăi și vine câteodată cu totul de a muri.